Slăvit să fie Domnul! Amin. Haideți să stăm ridicați în picioare, așa cum obișnuim de fiecare dată. Să rugăm pe Dumnezeu să binecuvânteze seara aceasta, timpul acesta de părtășie, timpul acesta în care vom sta aici să ascultăm Cuvântul lui Dumnezeu, vom cânta lui Dumnezeu și dorim ca Dumnezeu să ne binecuvânteze pe toți. De aceea cu toții rugăm pe Dumnezeu să vă vedem seara aceasta. Amin. Tatăl nostru, venim cu toți înaintea Ta, cu viața noastră, venim, Doamne, și Te rugăm aici, în prezența Ta, să ne binecuvântezi. Binecuvintează, Doamne, cântarea. Binecuvintează, Doamne, cuvântul Tău. Ai în vedere rugăciunile noastre, Doamne. În seara aceasta venim cu rugăciunile noastre și Te rugăm să ne asculți din locașul Tău cel Sfânt. Te rugăm să binecuvântezi pe cei mici și pe cei mari. Te rugăm să ne binecuvântezi pe toți după masa aceasta, Doamne. Să-ți faci lucrarea Ta și numele Tău să fie binecuvântat. Fii prezent în mijlocul nostru, Doamne. Cercetează-ne, luminează-ne și ajută-ne să înțelegem cuvântul Tău, slăvit să fii Tu, Doamne. În numele Domnului Iisus îți mulțumim, Tată Ceresc. Tatăl nostru care ești în cer, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne-o nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău, căci a Ta este împărăția și puterea și slava în veci. Amin. Slăvit să fie Domnul. Ocupați, vă rog, locurile. Voi citi câteva cuvinte din Sfânta Scriptură, Psalmul 46, pagina Sfânta Scriptură 579. Psalmul 46. Dumnezeu este adăpostul și sprijinul nostru, un ajutor care nu lipsește niciodată în nevoi. De aceea nu ne temem, chiar dacă s-ar zgudui pământul și s-ar clătina munții în inima mărilor, chiar dacă ar urla și ar spumerga valurile mării și s-ar ridica până acolo de să se cutremure munții, este un râu ale cărui izvoare înveselesc cetatea lui Dumnezeu, sfântul locaș al locuințelor celui preanalt. Dumnezeu este în mijlocul ei, ea nu se clatină. Dumnezeu o ajută în revărsatul zorilor. Neamurile se frământă, împărățiile se clatină, dar glasul lui răsună și pământul se topește de groază. Domnul oștirilor este cu noi. Dumnezeul lui Iacov este un turn de scăpare pentru noi. Veniți și priviți lucrările Domnului, pustirile pe care le-a făcut El pe pământ. El a pus capăt războaielor până la marginea pământului. El a sfărâmat arcul și a rupt sulița, a ars cu foc carnile de război. Opriți-vă și să știți că eu sunt Dumnezeu. Eu stăpânesc peste neamuri, eu stăpânesc pe pământ. Domnul oștirilor este cu noi. Dumnezeul lui Iacov este un turn de scăpare pentru noi. Amin. Slăvit să fie Domnul. Dragi frați și surori, toți care suntem astăzi aici, ne bucurăm de prezența lui Dumnezeu și de faptul că El este Cel ce dă binecuvântare. Ascultați ce zice Cuvântul lui Dumnezeu. Veniți și priviți lucrările Domnului. Slăvit să fie Domnul. Pentru că dacă este un loc în care ne bucurăm, dacă este un loc după o săptămână întreagă de alergare stânga și în dreapta, dacă este un loc unde venim și ne bucurăm inima, este locul acesta. Locul acesta unde ne rugăm, unde cântăm lui Dumnezeu, unde ascultăm Cuvântul lui Dumnezeu, slăvit să fie Domnul, unde Dumnezeu este adăpostul și sprijinul nostru, unde Dumnezeu ne este un ajutor care nu lipsește niciodată în nevoi, slăvit să fie Domnul. De aceea nu ne temem, chiar dacă s-ar zgudui pământul și s-ar clătina munții în inima mărilor. Noi nu ne temem, slăvit să fie Domnul, pentru că El ne poartă de grijă. Și dacă suntem astăzi aici, e pentru că El a fost de partea noastră. Dacă suntem astăzi aici, e pentru că El ne da pace, liniște și binecuvântare. Slăvit să fie Domnul. Haideți din nou să ne ridicăm în picioare. Să mai facem o rugăciune înaintea lui Dumnezeu. Și cu toții să venim cu viața noastră înaintea lui Dumnezeu. Vedeți, dragi frați și surori, suntem oameni. Și în decursul acestei săptămâni
Poate de multă vreme. Poate de o lună, două, de un an, de 2 ani. Poate avem ceva pe inimă care ne apasă. O problemă, un păcat, ceva care am făcut greșit înainte lui Dumnezeu. Vrem să ne rugăm înainte lui Dumnezeu, să ne dea pace, să ne dea liniște. Pentru că Cel care dă ploaie în fiecare zi, Cel care ne-a creat pe noi, Cel care ne dă viață, El poate să ne dea iertare și pace. Liniște în sufletele noastre, slăvit să fie Domnul. Haideți cu toții din nou să ne rugăm la Dumnezeu. Ca astăzi să avem inima plină de pace, plină de bucurie, ca să ne putem bucura împreună. Slăvit să fie Domnul. Ocupați, vă rog, locurile. Vom asculta în continuare unul foarte de frații Cutărăți, că apoi fratele Montan o să aibă un îndemn pentru următoarea rugăciune. Amin. Iisus cel înviat din astăzi printre noi, Iisus cel înviat din astăzi printre noi, Iisus cel înviat din astăzi printre noi, Iisus cel înviat din astăzi printre noi. Lasă să te atingă, lasă să te atingă, lasă să te atingă și vei fi eliberat. Lasă să te atingă, lasă să te atingă, lasă să te atingă și vei fi eliberat. Iisus te iubește de ce-aleluia, Iisus te iubește de ce-aleluia, Iisus te iubește de ce-aleluia, Iisus te iubește de ce-aleluia. Lasă să te atingă, lasă să te atingă, lasă să te atingă și vei fi eliberat. Lasă să te atingă, lasă să te atingă, lasă să te atingă și vei fi eliberat. Suntem o familie unită, suntem o familie reală, familia care iubește, familia Domnului Iisus. Suntem o familie unită, suntem o familie reală, familia care iubește, familia Domnului Iisus. Ce minunat e să fim dintr-o familie, familia Sfântă a Domnului Iisus. Ce minunat e să fim dintr-o familie, familia Sfântă a Domnului Iisus. Suntem o familie unită, suntem o familie reală, familia care iubește, familia Domnului Iisus. Suntem o familie unită, suntem o familie reală, familia care iubește, familia Domnului Iisus. Ce minunat e să fim dintr-o familie, familia Sfântă a Domnului Iisus. Ce minunat e să fim dintr-o familie, familia Sfântă a Domnului Iisus. Suntem o familie unită, suntem o familie reală, familia care iubește, familia Domnului Iisus. Suntem o familie unită, suntem o familie reală,
familia care iubește, familia Domnului Iisus. Evanghelie, Evanghelie, Evanghelia are putere mare. Evanghelie, Evanghelie, Evanghelia nici când nu pierde. Evanghelia, Evanghelia, Evanghelia are putere nici când nu pierde. Evanghelia, Evanghelia, Evanghelia are putere nici când nu pierde. Cerul și pământul ne spune cuvântul vor pieri. Un lucru rămâne peste timp și lume pe vecini. Mi-a fost dăruită cu sânge sfințită la Calvar. N-are asemănare, slobodne gosoare sărbătoare. Evanghelia, Evanghelia, Evanghelia are putere mare. Evanghelia, Evanghelia, Evanghelia nici când nu pierde. Evanghelia, Evanghelia, Evanghelia are putere nici când nu pierde. Evanghelia, Evanghelia, Evanghelia are putere nici când nu pierde. Vremuri de prigoană să-și trecoară teama la uliții. Temelia sfântă nu a fost zidită pe nisip. Unde a fost vestită, ea a fost primită ca o hară. În inimi păstrată și la alții dată ca o jară. Evanghelia, Evanghelia, Evanghelia are putere mare. Evanghelia, Evanghelia, Evanghelia nici când nu pierde. Evanghelia, Evanghelia, Evanghelia are putere nici când nu pierde. Evanghelia, Evanghelia, Evanghelia are putere nici când nu pierde. Slăvit să fie Domnul! Amin. Ne bucurăm din toată inima că suntem în casa Domnului. Slavă Domnului! Îi mulțumim și fraților care au venit de departe la
Și mulțumim Domnului pentru ziua care ne-a dat. Amin. Aș vrea să dau citire la câteva versete din Psalmul 66. Aș vrea să citesc de la versetul 13 până la versetul 20 inclusiv. Acest psalm l-am visat într-o noapte, mă aflam în Germania și aveam niște frământări care nu-mi dădeau pace, liniște. Și am visat acest psalm. Și psalmul acesta m-a întărit și mi-a dat putere să merg mai departe. Slavă Domnului! Și de aceea aș vrea să-l citesc în seara aceasta. De aceea voi merge în casa ta cu arderi de dor. Îmi voi împlini juruințele făcute ție, juruințele care mi-au ieșit de pe buze, pe care mi le-au rostit gura când eram la strâmtorare. Îți voi aduce oi grase ca arderi de dor, cu grăsimea berbecilor. Voi jertfi oi împreună cu țapi. Veniți de ascultați toți cei ce vă temeți de Dumnezeu și voi istorisi ce a făcut El sufletului meu. Am strigat către El cu gura mea și îndată laudă a fost pe limba mea. Dacă aș fi cugetat lucruri nelegiuite în inima mea, nu m-ar fi ascultat Domnul. Dar Dumnezeu m-a ascultat, a luat aminte la glasul rugăciunii mele. Binecuvântat să fie Dumnezeu, care nu mi-a lepădat în rugăciunea și nu mi-a îndepărtat bunătatea Lui. Amin. Amin, slavă Domnului! Slavă Domnului! Dragi frați și surori, vreau să vă spun că avem un Dumnezeu mare. Mărire Domnului! Și El ascultă rugăciunile noastre. Vreau să vă mărturisesc că de când sunt pe calea Domnului, n-a fost nimic ce se cer lui Dumnezeu ca Dumnezeu să nu-mi dea nimic. Tot ce i-am cerut în rugăciunea aceea mi-a dat. I-am cerut pace, mi-a dat pace. I-am cerut pâine, mi-a dat pâine. I-am cerut de muncă, mi-a dat muncă. Dumnezeu, versetul 20, binecuvântat să fie Dumnezeu care nu mi-a lepădat rugăciunea și nu mi-a îndepărtat bunătatea Lui. Slavă Domnului! Dumnezeu este un Dumnezeu plin de îndurare și bogat în bunătate. Mărire Domnului! De aceea, îndemnul meu în seara aceasta este să venim înaintea lui Dumnezeu și să cerem ce avem pe inimă, ce ne doare. Cum merge un copil la tatălui și zice, tati, vreau și eu ceva. Eu l-am pe Rafael și când nu vreau să-i dau ceva, el se supără pe mine și tot îmi cere. Dăm și la un moment dat îi dau. Da, n-am ce să fac, îi dau. Chiar dacă mă supăr, dar de dat tot îi dau. Așa este și Dumnezeul nostru. Este un Dumnezeu mare și bogat în bunătate. Eu bunătatea lui Dumnezeu am simțit-o în inima mea și am văzut-o de atâtea ori. Am văzut mâna Lui la locul de atâtea ori. Slavă Domnului! Peste casa mea, peste familia mea. Și Dumnezeu să binecuvânteze fiecare suflet în parte. Amin, amin! Dumnezeu să ne întărească pe fiecare, să ne dea putere. Amin! De aceea, în rugăciunea aceasta, aș vrea să venim și să cerem lui Dumnezeu fiecare parte ce avem nevoie, ce avem pe inimă, ce ne doare. Aceea se spune la Tată. Deci, Tatăl nostru a făcut ce Tatăl nostru care ești în cer. Să-i cerem. Nu știu cu ce avem fiecare seara aceasta pe inimă. Unul cred că a venit supărat, altul a venit vesel. Unul are o pricină, altul are alta. Dar să știți că pe toate le știe Domnul. Și de aceea să venim cu ele înaintea Lui. Că nu avem cui să-i le zicem. Poate le zic cu fratele Darius. Fratele Darius ce să zică? Frate Bogdan, ne rugăm. Oricui le zicem, soluția e ne rugăm, mai e toată soluția. De aceea haideți să venim înaintea Lui cum suntem, cu ce avem și Dumnezeu să ne binecuvânteze. Amin! Pacea Domnului. Mă numesc Emi Drăgoi. Sunt frate în Hristos cu voi, venim din Ploiești. Tatăl meu, la fel, frate în Hristos,
Domnul să o binecuvânteze. Am venit pentru dragostea lui Dumnezeu. Slavă care Lui. a fost în inimă să venim astăzi. Țin să vă mărturisesc că ieri am avut piedici ca să vin aici. Mi s-au propus alte oferte, dar pentru prima dată am zis, Doamne, facă-se voia Ta cu mare credință. Și am primit răspuns că ne vedem altă dată, dar să știți că n-am avut puterea aia mare care să spun nu merg la evenimentul respectiv, pentru că din asta trăim. Ne-a binecuvântat Dumnezeu cu acest dar. Avem și noi familie, dar când te pui la dispoziția lui Dumnezeu, parcă toate lucrurile au alt sens. Un sens Slavă Domnului. de smerenie, un sens de pricepere altfel cuvântul, pricepem altfel cuvântul, Duhul Sfânt ne călăuzește. Slavă Domnului. Și am zis, Doamne, ajută-ne să ajungem la fratele Darius, La Târgu Cărbunești. pentru că am promis. Și fratele spunea că în psalm, dacă promiși ceva, trebuie să te ții de cuvânt. Și pentru acest lucru aș putea să vă rog să mă ajutați. Eu nu cânt cu vocea. Dumnezeu m-a binecuvântat să cânt cu acordeonul. Dar pentru slava Lui vreau să cântăm împreună Amin. și să cântați cu mine. Pentru că de-aia suntem aici. Nu am venit să facem nici spectacol, nu am venit să facem absolut nimic. Trebuie să-i cântăm lui Dumnezeu și să-i mulțumim Amin. că ne-a dat această posibilitate să venim în această bisericuță, în casa Domnului. Slavă Domnului. Și să facem ca Dumnezeu să fie prezent aici, să fim sinceri cu Dumnezeu și să chemăm slava lui Dumnezeu peste noi. Amin. Amin. Pentru că spune Domnul Iisus Hristos și cuvântul în Sfânta Scriptură, unde suntem 2 sau 3, El este prezent aici. Este suficient să închidem ochii și să spunem, Doamne, Tu ești aici, dar prin credință. Și dacă spunem lucrul acesta, El este bun. Bunătatea Lui ce ne spune cuvântul, că ne dă la pocăință. Amin. Și noi dacă ne pocăim și suntem sinceri cu Dumnezeu, El se coboară. Și dacă noi nu suntem atât de buni cum ar trebui să fim, suntem toți păcătoși. Mărire Domnului. Și eu sunt mai păcătos ca voi. Dar de fiecare dată vin la Dumnezeu și recunosc că spune cuvântul lui Dumnezeu că dacă recunoști că ești păcătos, Domnul Iisus Hristos este singurul mijlocitor Slavă care Domnului. mijlocește la Tatăl și zice te iert de câte ori vii. Odată ce ai venit la Dumnezeu, numai promisiunea Lui este că rămâi în brațul lui Domnului. Slavă. Numai tu să nu pleci în brațul Domnului. Și Dumnezeu este milos. Pentru că asta este Dumnezeu nostru. Este bunătate, este milă, este îndurare, este dragoste, s-a jertfit pentru noi. Și noi trăim într-o epocă a Harului, care nu trebuie să facem nimic decât să ne deschidem inima și să-i spunem de tot sufletul, Doamne, Tu ești Mântuitorul nostru. Slavă Și Domnului. să recunoaștem că Dumnezeu că este Domn și Mântuitor. Amin. Amin. Și aș dori să cântăm împreună Slavă lui Iisus. Slavă lui Iisus, Domnul să mă binecuvânteze. Slavă lui Iisus, slavă lui Iisus, sus în cer. Aleluia. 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 Slavă lui Iisus, sus în cer. Și încă o dată toată această parte, dar vreau ca să trecem un pic linia asta și să mergem spre sinceritate și să închidem ochii, să cântăm de tot sufletul nostru și să strigăm cât putem noi de tare. Și în interiorul nostru și în exterior. Slavă lui Iisus, slavă lui Iisus, Oare de Doamne și prezența Ta. slavă lui Iisus, sus
a biruit și moartea și pe Satan. Și putem să spunem, El a biruit. Putem să spunem în toată inima că a biruit. Pe cine? El a biruit pe Satan. Aleluia! Acesta este Dumnezeul nostru Mărire, care s-a jertfit pentru noi la Golgota. A curs sânge sfânt pentru păcatele noastre. A curs sânge sfânt și ne-a pățituit cu Duhul Sfânt. Mărire, Domnule. Cine crede în numele Domnului Iisus Hristos, Aleluia. mărturisește ca Domn și Mântuitor, El vine. Și nu mai pleacă niciodată. Slavă Pentru că Domnului. așa a promis. Amin. Nu mai pleacă niciodată. Numai tu să nu-L lași pe Dumnezeu să Amin. pleci. Și Dumnezeu pleacă când e păcat. Dumnezeu te iartă de păcate. Dar dacă te lași de păcate, Dumnezeu este bun și te iartă. Mărire, Domnule. Și tot la fel, mai avem o declarație să-i spunem că îl iubim pe Dumnezeu, pe Iisus Hristos, din toată inima. Și am pregătit tot o cântare, Eu te iubesc, Iisuse, de la Revașă.
Tot cu toată inima trebuie cântat. Amin, amin. Pentru că trebuie să credem cuvântul ăsta care îl cântăm. Adică nu pot să spun, eu te iubesc, Iisuse, și să mă gândesc în altă parte sau să trag din toată inima, că de-aia am venit aici. Și să spunem, eu te iubesc, Iisuse, Eu te iubesc, Iisuse, eu te iubesc, Iisus, din inimă. slăviți să fie numele Tău. Aleluia! Eu te iubesc, Iisuse, eu te iubesc, Iisuse, eu te iubesc, Iisus, din inimă. Să ne ridicăm o picioare la Inima, din inimă, eu te iubesc, Iisuse, drag, din inimă. Aleluia! Din inimă, Aleluia, Doamne! din inimă, eu te iubesc, Iisuse, drag, din inimă. Te proslăvesc, Iisuse! Te proslăvesc, Iisuse, te proslăvesc, Iisuse, te proslăvesc, Iisus, din inimă. Aleluia! Te proslăvesc, Iisuse, te proslăvesc, Iisuse, te proslăvesc, Iisus, din inimă. Din inimă, din toată inima! Din inimă, din inimă, te proslăvesc, Iisuse, drag, din inimă. Din inimă, din inimă, te proslăvesc, Iisuse, drag, din inimă. Și mărturisim Domnului nostru Iisus Hristos, eu Te urmez, Iisuse, eu te urmez, Iisuse, eu te urmez, Iisus, în inimă. Aleluia! Eu te urmez, Iisuse, eu te urmez, Iisuse, eu te urmez, Iisus, din inimă. Din inimă! Din inimă, din inimă, eu te urmez, Iisuse, drag, din inimă. Din inimă, din inimă, eu te urmez, Iisuse, drag, din inimă. Și ultima parte, îți mulțumesc, Iisuse, și să fie și îndemnul nostru de rugăciune, să-i mulțumim lui Dumnezeu de toate inima. Amin. Îți Mulțumesc, Iisuse, îți mulțumesc, Iisuse, îți mulțumesc, Iisus, din inimă. Îți mulțumesc, Iisuse, îți mulțumesc, Iisuse, îți mulțumesc, Iisus, din inimă. Aleluia! Din inimă, din inimă, îți mulțumesc, Iisuse, drag, din inimă. Din inimă, din inimă, îți mulțumesc, Iisuse, drag, din inimă. Aleluia! Domnul să ne binecuvânteze. Intrăm în rugăciune dacă toți suntem în picioare. Ne rugăm, Și Domnul. mulțumim Domnului pentru ziua de astăzi, Aleluia. pentru copii, pentru familie, pentru tot ce ne-a dat El. Pentru că tot ce este Aleluia. sub soare este al lui Dumnezeu. Și să-i mulțumim Lui. Slăvim pe Dumnezeu și mulțumim pentru ziua de astăzi. Că dacă suntem aici, El merită toată slava, slăvit să fie Domnul. Apreciem prezența voastră fiecăruia în parte. Mulțumim fraților că Dumnezeu le-a păzit, le-au ocrotit să ajungă la noi. Domnul să-i binecuvinteze de la Ploiești, din drum lung. Chiar m-am gândit acum aici, că zicea, la Ploiești, vreo 5 ore până aici, dacă nu mai bine, după aia și înapoi, ca să slujim Domnului 2 ore. Dar Dumnezeu merită slăvit să fie Domnul. Cuvântul Domnului zice că mai mult face o zi în casa Domnului decât 1000 în altă parte. Adică ziua asta, ceea ce frații au făcut, ceea ce noi facem aici, valorează mai mult decât 1000 de zile în altă parte. Un an are
365 de zile. Un an. Imaginați-vă că 1000 de zile înseamnă aproape 3 ani. Aproape 3 ani. Adică ziua de astăzi, înaintea lui Dumnezeu, valorează aproape cât 3 ani. Pentru că Dumnezeu, așa vorbește, valoarea acestui loc este mare. De ce oare? Imaginați-vă să mergeți 1000 de zile în altă parte. La lucru, în vacanță, ce știu eu, în alte locuri. Fiecare cu treaba lui și știm ce înseamnă. Știm ce înseamnă o săptămână de alergare. Uite, vino, fă cealaltă lucrează, gospodărie, una alta, familie, lucruri, toate lucrurile, da? Știm ce înseamnă să treacă zilele. Dar aici, în timpul acesta, Dumnezeu ne vorbește. Aici dă Dumnezeu binecuvântare, slăvit să fie Domnul. De aceea ziua asta are mare valoare. Pentru că într-o zi ca și astăzi, Dumnezeu poate să lase o binecuvântare extraordinară. Și dacă lipsești odată, poți să lipsești chiar în momentul acela în care Dumnezeu ar fi vrut să te binecuvinteze. Poate lipsești în momentul acela în care Dumnezeu ți-ar fi schimbat viața. Poate lipsești chiar în momentul acela când Dumnezeu vine cu un dar, cu o binecuvântare la tine. Și n-ai fost aici. De aceea ziua asta are mare valoare. Pentru că aici Dumnezeu ne binecuvintează să fie noi. De aceea ne deschidem inimile. Ne deschidem inimile, mintea noastră limpede, ca să ascultăm cuvântul lui Dumnezeu. Să auzim ceea ce Dumnezeu are pentru inimile noastre, slăvit să fie Domnul. Astăzi m-am gândit mult ce să vorbim din Sfânta Scriptură. Și vreau să vă spun un lucru care am descoperit în Sfânta Scriptură. Dumnezeu este mare. De atât de mare încât nici nu reușim noi să explicăm cât de mare. Dumnezeu este imens de mare. Și astăzi vreau să vorbesc despre Dumnezeu, Cel care este Creatorul nostru. Creatorul Pământului. Creatorul a tuturor lucrurilor, slăvit să fie Domnul. Oamenii de pe Pământul acesta nu își dau seama cât de mare este Dumnezeu. Vreau să vă spun că atâția oameni, statistica zice că peste 1 miliard de oameni nu au auzit niciodată despre Dumnezeu. Niciodată nu au auzit despre Domnul Iisus. Să audă ei vreodată că Dumnezeu a lăsat pe Fiul Lui să moară pe cruce pentru păcatele noastre? Niciodată. Sunt miliarde de oameni care nu au auzit niciodată. Dar mai sunt alți oameni, și așa tot miliarde și mulți oameni, care au auzit de Dumnezeu, care zice, cred în Dumnezeu, cred că este un Dumnezeu, cred că este ceva. Am auzit ceva despre Dumnezeu, dar nu-l bag în seamă. Și ceva, el e cu ale lui, eu cu ale mele. Și vreau să vă spun că poate mai sunt câțiva oameni, nu mai sunt așa mult, dar mai sunt câțiva oameni care nu cred deloc, adică ei se numesc atei și zice, nu cred nimic așa ceva, nu există așa ceva. Nu există Dumnezeu, nu există Creator, nu există Domnul Iisus, nu există. Suntem doar noi, pământul ăsta și atât cred ei. Dar vreau să spun că cea mai mare problemă a unui om ar putea să fie alta. Că omul nu crede. Într-o zi, Dumnezeu poate că îi scoate pe cineva în cale, îi vestește Evanghelia și o să creadă. Dar cea mai mare problemă o au oamenii care îi spun așa, cred că există un Dumnezeu și apoi îl ignoră. Își vede de treaba lui, și nu-l bagă în seamă pe Dumnezeu. Asta e grav. Să spui cu gura ta că există Dumnezeu, să crezi că există Dumnezeu și să nu-l bagi în seamă. Ca și cum soția mea spune, cred că am un soț. Sunt căsătorit de 10 ani. Să zic că soția mea, că acum e plecată cu copiii la bunici câteva zile, să zic că la cineva de acolo, eu cred că am un soț, e acolo undeva, și să nu mă bage în seamă. Să-i trimit o scrisoare, să spun că o iubesc, că mi-e dor de ea, de copii, să nu deschide, să vadă că e scris pe scrisoare numele meu, să nu deschide. Nu mă interesează. Cam ceva facem noi cu Dumnezeu. Oamenii care spun, cred în Dumnezeu, dar nu-mi pasă de el. Nu-mi pasă ce spune Dumnezeu, nu-mi pasă ce a scris Dumnezeu în scrisoarea Lui, da? Asta este scrisoarea lui Dumnezeu de dragoste. Dacă Dumnezeu n-ar fi scris, n-ar fi trimis cuvintele acestea oamenilor să fie scrise, ne-am fi pierduți cu toții.
El din dragoste a lăsat Sfânta Scriptură. Și dacă sunt unii oameni care poate zic, eu cred în Dumnezeu, am și eu o credință a mea, eu am o credință mare, zice el, dar nu-l interesează de Dumnezeu, de cuvântul lui, de poruncile lui Dumnezeu, trăiește cum vrea și face ce e grav. E grav. E mai grav decât să zici că nu crezi. E mai grav. De aceea aș vrea să citesc câteva cuvinte din Faptele Apostolilor, ca să vedem cât de mare este Dumnezeu, slăvit să fie Domnul. Și s-a întâlnit Apostolul Pavel cu niște oameni care, într-un fel, căutau și ei pe Dumnezeu. Faptele Apostolilor, capitolul 17, începând versetul 15. Pagina Sfânta Scriptură, 1078. Faptele Apostolilor, capitolul 17, începând versetul 15. Pavel la Atena. Cei ce însoțeau pe Pavel l-au dus până la Atena. Apoi s-au întors cu însărcinarea să ducă lui Sila și lui Timotei porunca să vină cât mai curând la el. Pe când îi aștepta Pavel în Atena, îi se întărâta Duhul la vederea acestei cetăți pline de idoli. În sinagogă stătea deci de vorbă cu iudeii și cu oamenii temători de Dumnezeu, iar în piață stătea de vorbă în fiecare zi cu aceia pe care îi întâlnea. Unii din filozofii epicurieni și stoici au intrat în vorbă cu el. Și unii ziceau, ce vrea să spună palavragiul acesta? Alții, când l-au auzit că vorbește pe Iisus și învierea, ziceau, pare că vestește niște Dumnezei străini. Atunci l-au luat, l-au dus la Areopag și au zis, Areopagul ăsta era așa ca un fel de stadion mare, da? Și au zis, putem să știm care este această învățătură nouă pe care o vestești tu? Fiindcă tu ne aduci ceva ciudat la auz. Am vrea dar să știm ce vrea să zică aceasta. Căci toți atenienii și străinii care stăteau în Atena nu-și petreceau vremea cu nimic altceva decât să spună sau să asculte ceva nou. Pavel a stat în picioare în mijlocul Areopagului și a zis, bărbați atenieni, în toate privințele vă găsesc foarte religioși. Căci pe când străbăteam cetatea voastră și mă uitam de aproape la lucrurile pe care vă închinați voi, am descoperit chiar și un altar pe care scrie unui Dumnezeu necunoscut. Ei bine, ceea ce voi cinstiți fără să cunoașteți, aceea vă vestesc eu. Dumnezeu, care a făcut lumea și tot ce este în ea, este Domnul cerului și al pământului și nu locuiește în temple făcute de mâini. El nu este slujit de mâini omenești ca și când ar avea trebuință de ceva. El care dă tuturor viața, suflarea și toate lucrurile. El a făcut ca toți oamenii, ieșiți dintr-unul singur, să locuiască pe toată fața pământului. Le-a așezat anumite vremi și a pus anumite hotare locuinței lor, ca ei să caute pe Dumnezeu și să se silească, să-L găsească, bâșbâind, măcar că nu este departe de fiecare din noi. Căci în El avem viața, mișcarea și ființa. După cum au zis unii din poeții voștri, suntem din neamul Lui. Astfel, dar, fiindcă suntem din neam de Dumnezeu, nu trebuie să credem că Dumnezeu este asemenea aurului sau argintului sau pietrei cioplite, cu meșteșugia și susțința omului. Dumnezeu nu ține seama de vremurile de neștiință și poruncește acum tuturor oamenilor de pretutindeni să se pocăiască, pentru că a rânduit o zi în care va judeca lumea după dreptate, prin omul pe care l-a rânduit pentru aceasta și despre care a dat tuturor oamenilor o dovadă netăgăduită prin faptul că l-a înviat din morți. Când au auzit ei de învierea din morți, unii își băteau joc, iar alții au zis, asupra acestor lucruri te vom asculta altă dată.
Astfel, Pavel a ieșit din mijlocul lor. Totuși, unii au trecut de partea lui și au crezut. Între aceștia era Dionisie, Areopagitul, o femeie numită Damaris și alții împreună cu ei. Amin. Slăvit să fie Domnul. Amin. Era o zi în care Apostolul Pavel se plimba prin Atena. Și plimbându-se prin Atena, am citit aici în Sfânta Scriptură, vorbea cu oamenii în sinagogă, adică în adunarea evreilor, vorbea cu oamenii în piață și la un moment dat oamenii când au început să vadă și să ascultă ceea ce el spunea, au zis, e cam interesant ce zice omul ăsta, hai să-l ducem la Areopag, să asculte toți oamenii ce vrea să zică. Și a început Apostolul Pavel să le vorbească despre Dumnezeul acela pe care ei nu-L cunosc. Vedeți voi, oamenii în vremea aceea aveau tot felul de idoli. Aveau Dumnezei făcuți din piatră, din lemn, din aur, din argint. Erau statui. Și aveau când unul aici în colțul străzii, când unul în colțul străzii celelalte. Și aveau puse prin tot orașul tot felul de statui și se închinau la statuile alea la Dumnezeu. Și la un moment dat, printre ei, pe acolo, pe undeva, aveau un altar și scria acolo unui Dumnezeu necunoscut. Adică oamenii ăștia uneori se mai închinau la un Dumnezeu necunoscut. La un Dumnezeu care ei nu cunosc. Și Apostolul Pavel, văzând lucrul acesta, le-a spus, pe Dumnezeul ăsta vă iubesc, care voi nu-L cunoașteți. Pe Dumnezeul ăsta, ascultați ce spune aici. Dumnezeu care a făcut lumea și tot ce este în ea. Este Domnul cerului și al pământului. Și nu locuiește în temple făcute de mâini. Și Apostolul Pavel le vorbește despre acest Dumnezeu mare. Dumnezeu care a creat lumea, pământul, cerul. Dumnezeu care a creat toate lucrurile, slăvit să fie numele Lui. Și acest Dumnezeu, le spune Apostolul Pavel, vi-l vestesc eu. Despre El vă vorbesc eu. Pentru că oamenii aceia nu cunoșteau încă pe Dumnezeu. Astăzi, dragi frați și surori, aș vrea să privim și noi cu atenție. Cât ne stă în putință să-L vedem pe Dumnezeu. Să vedem ce mare este Dumnezeu. Dumnezeu care a creat cerurile, pământul. El care ne spune aici cuvântul că nu-i slujit de mâini omenești. Adică El nu are slugi de astea oameni, cum au patronii noștri sau unii regi, unii președinți, unii nu știu ce oameni mari, da? Au tot felul de servitori care îi ajută, care le face. Nu. El zice că nu-i slujit de mâini omenești. Ca și cum ar avea trebuință de ceva. El dă tuturor viața, suflarea și toate lucrurile. În primul rând, dragi frați și surori, El este Dumnezeu care dă tuturor, adică aproape 8 miliarde de oameni, mai un pic și ajungem la 8 miliarde de oameni pe pământul ăsta. Aproape 8 miliarde de oameni au viață pentru că Dumnezeu le-a dat viață. Și au viață în fiecare zi pentru că Dumnezeu în fiecare zi le dă viață. Pentru că dacă n-ar fi Dumnezeu să ne dea nouă viață, dacă n-ar fi Dumnezeu să spună inimii dumneatale să mai bată încă o dată, n-ar mai bate. Că atâția mor de inimă în fiecare zi. Atâția mor în accidente, atâția mor în atâtea lucruri. Dar dacă mai avem viață, e pentru că Dumnezeu ne dă. Ascultați ce spune și cuvântul lui Dumnezeu. El dă tuturor viața, suflarea și toate lucrurile. Tot ce avem, avem de la El. Tot ce avem, avem prin El. Dacă, uitați, o plouat ieri. O fost și vânt un pic, dar o plouat ceva. Imaginați-vă dacă n-ar fi plouat pe 3 ani și 6 luni, ca pe vremea lui Ilie. La noi nu plouat, să zic, o lună și ceva. Nu știu dacă o trecut vreo 2 luni. Nu cred. A fost secetă, porumbul nu s-a mai făcut, am văzut atâtea locuri în care porumbul a crescut atât, dar rod nu are rod, pentru că nu a avut apă. O lună și ceva, 2 luni, a fost cam secetă. Și ieri, nu, au plouat așa pe decât, că ar mai trebui. Imaginați-vă să nu dea Dumnezeu ploaie 3 ani și 6 luni, ca pe vremea lui Ilie. Am mai avea noi viață. Că oamenii cred că sunt tari și mari și fac ce vor. Dar tot ce avem, avem de la El. Și apa, și ploaia. Că dacă n-ar mai ploua, zice că pe vremea aia a lui Ilie,
Nu mai aveau oameni de unde să bea apă, mureau oamenii de sete. S-au uscat pe... Ați văzut blanița? Că nu, avea că nu mai cure, mai era un firicel așa. Altă dată când vine cu voi de ape. Păi dacă mai stăteam încă 2 luni, o uscat de tot blanița. Și apoi următorul era ginot. Imaginați-vă să nu ploaie, că vremea aia nu mai aveau oameni să bea apă, să pună apă în gură. Înțelegeți ce înseamnă că Dumnezeu ne dă viața, suflarea, Dumnezeu ne dă tot ce avem. Pentru că de la ploaie și până la lucrurile astea care noi le avem în fiecare, de la pâine, avem de la Dumnezeu. El ne dă sănătate, El ne dă viață. Inima noastră bate pentru că Dumnezeu ne dă viață. Slăvit să fie Domnul. El a creat toate lucrurile, slăvit să fie numele Lui. Ascultați ce spune cuvântul Domnului. El a făcut ca toți oamenii, toți, ieșiți dintr-unul singur, da? De la Eva, să locuiască pe toată fața pământului. Le-a așezat anumite vremi și a pus anumite hotare în locuinței lor. Ca ei să caute pe Dumnezeu. Auzi de ce le-a așezat anumite vremi? De ce le-a așezat anumite hotare? Asta e motivul. Ca ei să caute pe Dumnezeu. Și să se silească să-L găsească. Bâșbâind. Măcar că nu este departe de fiecare din noi. Spune cuvântul lui Dumnezeu. Că poate întreabă cineva, cum s-a făcut în lumea asta? Că Dumnezeu a făcut dintr-un singur om. Să iasă atâția oameni. Cum că oameni, da, am fost în Uganda zilele trecute. Oamenii azi negri ca o boxă de asta. Adică nu că zic ceva, așa sunt oameni negri. Imaginați-vă, în China oamenii au altă culoare. Noi avem altă culoare. Întreabă cineva, dar cum e și oamenii, unul într-o culoare, altul într-altă? Unul într-un popor, altul într-alta. Unul vorbește o limbă și acum avem mii de limbi. Cum s-a întâmplat așa ceva? Uitați, Dumnezeu a făcut lucrul acesta. El a așezat anumite vremi și a pus anumite hotare locuinței lor. Dumnezeu a făcut ca pe pământul acesta să fie popoare și popoare. Să fie diferite țări, diferite limbi, diferite culori ale oamenilor. Dumnezeu a făcut lucrul acesta. Și El continuă și spune că a făcut lucrul acesta ca ei să caute pe Dumnezeu și să se silească. Și înseamnă silit. Să te silești, adică să faci tot ce poți. Cu toată puterea ta. Să se silească chiar bâșbâind. Adică, vedeți, dacă ar fi noapte, dacă ar fi beznă și cineva caută ceva, în timp ce afară e beznă, da? Te pui și cauți în curte un lucru. Îl cauți bâșbâind, așa, cu greu, abia... Nu, Dumnezeu așa zice, și dacă bâșbâind mă căutați, dar tot trebuie să căutați. Așa spune cuvântul lui Dumnezeu, să caute pe Dumnezeu și să se silească, să-L găsească bâșbâind. Măcar că nu este departe de fiecare din noi. Dragi frați și surori, oameni buni, Dumnezeu nu este departe de fiecare din noi. Între noi și Dumnezeu este un cuvânt, este gura noastră, este inima noastră, credința noastră. Pentru că cine va mărturisi cu gura lui pe Iisus Hristos ca Domn, acela va fi mântuit. Dar nu poți să mărturisești pe Iisus Hristos ca Domn atunci când ești la bar, la bere. Atunci când, ce știu eu, ești în altă parte. De-aia are valoare venitul la biserică. Pentru că atunci când ești în altă parte, ești cu mintea în altă parte. Și nu te gândești tu la Dumnezeu. Ne întrebăm unde sunt oamenii din orașul ăsta. Nu că s-ar fi dus azi dimineață toți la biserică, că eu am mai fost câteodată aici la biserică la ortodox. Și m-am dus pe la ei să văd ce mai fac. 10-15 oameni. Și aia oameni foarte în vârstă, că se gândesc că mai un pic și trebuie să plece din lumea asta. Și mai merg la biserică ca să se pună bine cu Dumnezeu. Dar unde să restul oamenilor? Fiecare își vede treaba lui. N-are nicio treabă cu Dumnezeu. Fiecare vede treaba lui. De ce nu caută adunare? De ce nu caută biserica? De ce nu caută pe Dumnezeu? Dumnezeu e aproape. Tot ce trebuie să facă e să vină la adunare. Să ascultă cuvântul lui Dumnezeu și când îl ascultă să se pocăiască, să se hotărască pentru Dumnezeu. Să facă ceea ce Domnul Iisus Hristos a poruncit. Cine va crede și se va boteza, va fi mântuit. Cine nu, va fi osândit. Atâția oameni, dragi frați și surori, vor fi osândiți în ziua aceea. Am citit aici și o să ajungem imediat, că Dumnezeu a rânduit o zi în care îi va judeca lumea după dreptate. Prin Domnul Iisus Hristos. Și în ziua aceea mulți oameni vor scoate tot felul de scuze, că nu știu ce, că n-am avut timp, că... Oameni buni, ce scuze vor mai scoate oamenii? Că Dumnezeu nu e departe de ei. Avem cuvântul lui Dumnezeu, nu citește nimeni. Avem adunări în fiecare săptămână. Avem oameni care poate să
poate să vestească Evanghelia. Unde sunt oamenii, dragi frați și surori? Fiecare își vede de drumul. De aceea, cei care suntem astăzi aici, să nu uităm că datoria de a căuta pe Dumnezeu este a noastră. Faptul că Dumnezeu face un pas și încă un pas și ne dă viață și ne dă sănătate. Și faptul că Dumnezeu ne mai ajută și mai ne îndeamnă și zice, du-te și astăzi la biserică. Că poate câteodată ești în dubiu, să mă duc, să nu mă duc, aș dormi un pic, că s-o obosit, lasă să meargă alții. Și după aia din toată zici, hai că mă duc totuși. Să știi că Dumnezeu îți spune așa pe inimă, hai, du-te totuși. Pentru că dacă ar fi după firea noastră, astăzi poate aș fi la pescuit. Dar Dumnezeu ne pune pe inimă să venim la casa lui Dumnezeu. De aceea, nu-i departe de fiecare din noi. Fiecare din noi trebuie să luăm hotărâre, să urmăm pe Dumnezeu din toată inima, să facem voia Lui. În El avem viața, mișcarea, ființa, slăvit să fie Domnul. Astfel, dar fiindcă suntem din neam din Dumnezeu, nu trebuie să credem că dumnezeirea este asemenea aurului și argintului, a pietrei cioplite, meșteșugirea și scuțița omului. Știți de ce le spune Apostolul Pavel oamenilor acelora acest lucru? Să nu credeți că Dumnezeu e asemenea cu lemnul, cu fierul, cu argintul, cu aurul. Oamenii aceia credeau că Dumnezeu e o piatră. Oamenii aceia credeau că Dumnezeu e o statuie. Oamenii aceia credeau că Dumnezeu e un tablou. Că avem atâtea icoane în lumea asta. Și oamenii și le pune și în mașină, și în casă, și în atâtea locuri. Dar sunt făcute de oameni și Dumnezeu nu-i place locul acesta. Pentru că Dumnezeu nu seamănă cu oamenii. Ascultați ce spune aici. Fiindcă suntem din neam de Dumnezeu, nu trebuie să credem că Dumnezeirea este asemenea aurului, argintului, pietre cioplite, lucruri cu meșteșugirea și scusința omului. Tot ce creează omul. Nu avem voie să facem așa ceva. Noi ne închinăm lui Dumnezeu care este sus în cer. Și ca să ne închinăm lui Dumnezeu nu avem nevoie de o statuie, nici de aur să fie. Nu avem nevoie. Ca să ne închinăm lui Dumnezeu nu avem nevoie nici de o icoană, ci pur și simplu, acolo unde ești, în casa ta, în camera ta, poate ești bolnav, poate ești pe pat, poate nu știu. Acolo unde ești, pune-te pe genunchi și roagă-te. Acolo e Dumnezeu cu tine. Acolo Dumnezeu te ascultă. Pentru că Dumnezeu este Duh și noi trebuie să ne închinăm lui Dumnezeu în Duh și în adevăr, slăvit să fie Domnul. Și Apostolul Pavel continuă și le vorbește, Dumnezeu nu ține seama de vremurile de neștiință. Adică se poate că unii oameni să aibă o vreme de neștiință, o vreme în care nu știu. Dar vine ziua în care fiecare dintre noi vom auzi măcar o dată despre Dumnezeu. Dumnezeu nu ține socoteală de vremurile de neștiință. O fost o vreme de neștiință. Când n-ai știut, ai umblat cum ai umblat, ai făcut ce ai făcut, n-ai știut. Dar a venit ziua în care ai auzit despre Dumnezeu. Și ziua aceea este astăzi. Atunci când auzi glasul lui Dumnezeu, nu-ți împietre inima, ci întoarce-te la Dumnezeu și hotărăște-te din toată inima să faci voia lui Dumnezeu. Pentru că El a rânduit o zi în care va judeca lumea după dreptate prin omul care l-a rânduit pentru aceasta și despre care a dat tuturor oamenilor o dovadă nedegăduită prin faptul că l-a înviat din morți pe Domnul Iisus Hristos, slăvit să fie Domnul. În ziua aceea va fi prea târziu să mai zicem Doamne milă. Pentru că am avut o viață întreagă în care să ne rugăm, să zicem Doamne milă. Am avut o viață întreagă în care să ne hotărâm să ne pocăim, să trăim o viață sfântă, să le pădăm orice păcat, orice mizerie, orice este lumesc și pământesc care nu-i place lui Dumnezeu. Am avut o viață întreagă să ne hotărâm să umblăm pe calea Domnului. Atâția oameni zice, m-aș pocăi, dar cred că nu pot să țin. Să ții ce? Că nu trebuie să ții nimic, să lași tot rău atât. Că de ținut te ține Dumnezeu pe calea Lui, slăvit să fie Domnul. Noi trebuie numai să îl alegem, să zicem, da, de astăzi înainte vreau să-L urmez pe Dumnezeu. Asta trebuie să facem noi. Toată pocăința nu e altceva decât o hotărâre. Că noi mergem în viața noastră, mergem pe un drum, da? Pe drumul ăsta al păcatului. Și pocăința e momentul acela în care te oprești de pe drumul ăla și zici, mă, nu-i bine ce fac. Păi nu-i bun drumul ăsta, e plin de mizerie, de păcat, mă simt murdară, mă simt prost, că am făcut atâtea păcate și mizerii și nu are rost să zicem ce, că fiecare le știe pe ale lui. Și pocăința înseamnă să te oprești din drumul ăla și să spui, gata, până aici, nu mai merg mai departe. Mă întorc înapoi și mă duc unde trebuie. Să-ți întorci spatele spre
păcat spre lume și te îndrepți spre Dumnezeu, slăvit să fie Domnul. Și să zici de aici încolo, de astăzi încolo, eu îl urmez pe Domnul, slăvit să fie Dumnezeu. Și din toată inima să urmez pe El. Asta e pocăința. Ca să lăsăm cei vechi, cei păcat, cei vechi, să urmăm pe Dumnezeu. Și Apostolul Pavel le vorbește acestor oameni și le spune despre Dumnezeu Creatorul, despre ziua judecății. Și când au auzit ei de înviere a morților, își băteau joc. Iar alții au zis asupra acestor lucruri, te vom asculta altă dată. Lasă ne faci cu prostile. Seamănă oamenii ca și astăzi. Tădăși. Atâția oameni, când încerci să tai vorbă cu ei, să lasă-mă în faci cu prostile. Totuși, unii au trecut de partea lui și au crezut. Între aceștia erau Dionisia Areopagitul, o femeie numită Damaris și alții împreună cu el. Și totuși, unii au crezut, slăvit să fie Domnul. Îmi doresc să fim și noi, fiecare dintre noi, dintre aceia care cred. Dintre aceia unică, însă atâția care nu cred. Dar să fim noi, toți care suntem aici, dintre aceia care cred și să urmăm pe Domnul, slăvit să fie numele Lui. Pentru că Dumnezeu este mare. Și ziceam că, așa cum Apostolul Pavel a încercat să le zugrăvească un pic oamenilor acela o imagine așa, adică să le vorbească, să înțeleagă oamenilor despre Dumnezeu. Că Dumnezeu este Creatorul. Și le explica Pavel cât putea. Tot la fel și noi astăzi ne dorim să vă vorbim cum Dumnezeu este mare. Și fiecare dintre noi vom da socoteală de viața noastră. Ioan, capitolul 1, ne spune așa. La început era cuvântul. Și cuvântul era Dumnezeu și cuvântul era cu Dumnezeu. Toate lucrurile au fost făcute prin El. Și nimic din ce a fost făcut n-a fost făcut fără El. Și apoi mai departe, în versetul 14, ne spune că cuvântul s-a făcut trup, adică Domnul Iisus, da? Cuvântul s-a făcut trup și a locuit printre noi, plin de har și de adevăr. Dumnezeu a fost acolo. Domnul Iisus a fost acolo, Duhul Sfânt a fost acolo. Când s-au creat toate lucrurile, slăvit să fie Domnul. Imaginați-vă cât văd oamenii și acum oamenii sunt limitați. Da? Noi când ne urcăm pe ceva înalt și ne uităm, vedem ceva, da? La un moment dat nu mai vedem. Vedem cât vedem. Dacă e ceață, vedem doar puțin, dacă e senin, vedem destul de departe. Dar la un moment dat tot se oprește vederea noastră. Sau am putea zice, la o intersecție noi vedem numai până la colț. Dar Dumnezeu vede și după colț. Dumnezeu este mare și cât văd oameni? Cercetătorii, da? Zice, noi vedem că suntem într-un sistem solar. Format din 9 planete. E așa, e fain, zice cum se numește fiecare planetă. Dar stai să vă spun, zice ei, noi vedem că sisteme din astea solare, cu mai multe planete, așa, și cu un soare, că noi avem soarele nostru în mijloc și planetele, da? Sisteme din astea solare sunt miliarde în galaxia noastră. În galaxia în care noi suntem, dar ca și cum ar fi o grădină mare, da? Asta, o galaxie, că nu știu cum se zice. Galaxia asta se numește Calea Lactee, unde noi locuim. Dar sunt miliarde de sisteme solare. Și înseamnă miliarde, înseamnă fără număr. În grădina asta, mare, Calea Lactee. Dar gândiți-vă că ei văd mai departe și zice galaxii din astea cu miliarde de sisteme solare sunt alte miliarde. Adică sunt miliarde de grădini din astea mari cu miliarde de sisteme solare, cu multe planete și stele și soare și atâtea planete că nu mai le știi numărul. Și Dumnezeu zice în cartea Lui că cerul este scaunul meu de domnie și pământul este așternutul picioarelor mele. Dumnezeu este mai mare decât tot universul ăsta. Noi nu putem să-L măsurăm. Dacă nu putem vedea capătul la ce-o creat Dumnezeu, cum putem vedea mărimea Lui? Este imens de mare. Dumnezeu care a creat cerul, pământul și tot ceea ce noi suntem, e imens de mare. Ar trebui să ne fie teamă de Dumnezeu. Că la atâtea oameni nu le e frică de Dumnezeu. Și când fac un rău sau altul, nu se uită în sus. Dar mă rog ca Dumnezeu să ne ajute și pe noi să înțelegem că El este mare, slăvit să fie Domnul.
vreau să mai citesc câteva cuvinte. Cuvinte care, de fiecare dată când am citit, m-au uimit, pur și simplu. Pentru că aici, într-un fel, Dumnezeu spune câteva lucruri care îl încurcă pe om, care îl închide. Că oamenii cred că sunt deștepți. Și la un moment dat au venit 3 prieteni al lui Iov, au venit să îl mângâie, dar până la urmă mai mult au certat. Și stând de vorbă cu el și Iov nu știa ce-a greșit, că el credea că Dumnezeu l-a bătut. Și aveau discuțiile lor. Și la un moment dat Dumnezeu intră în discuția lor. Și vedem în Iov, capitolul 38, pagina 550 în Sfânta Scriptură. Ascultați, vă rog, cu atenție ce spune Dumnezeu lui Iov. Asta ca să vedem cât de mare e Dumnezeu. Domnul a răspuns lui Iov din mijlocul furtunii și a zis: cine este cel ce mi-ntunecă planurile? Prin cuvântări fără pricepere. Auziți? Tot ce ați vorbit până acum, zice Dumnezeu lui Iov și celorlalți oameni, cuvântări fără pricepere. Abar n-aveți ce vorbiți. Încingeți mijlocul ca un viteaz. Ca eu să te întreb, zice Dumnezeu, și tu să mă înveți. Auzi? Dacă ești deștept, zice Dumnezeu lui Iov, eu te întreb și acum tu mă înveți. Unde erai tu când am întemeiat pământul? Spune dacă ai pricepere. Cine i-a hotărât măsurile? Știi? Sau cine a întins frânghia de măsurat peste el? Pe ce sunt sprijinite temelile lui? Sau cine i-a pus piatra din capul unghiului? Atunci când stelele dimineții izbucneau în cântări de bucurie și când toți fiii lui Dumnezeu scoteau strigăte de veselie, cine a închis marea cu porți când s-a aruncat din pântecele mamei ei? Când ne-am făcut haina din nori și scutece din întuneric, când ne-am pus hotar și când ne-am pus zăvoare și porți, când am zis până aici să vii, să nu treci mai departe, aici să-ți se oprească mândria valurilor tale. Când ne întrebăm de multe ori cum se poate că marea sau oceanul, mă vine niște valuri de alea imens de mari și dintr-o dată se opresc. Unde? La țară. Rar, când Dumnezeu lasă să dea câte un val așa, se trezească pe oameni. Dar Dumnezeu a pus hotar mărilor și oceanelor. A spus până aici, mai departe, nu mergeți. De când ești, spune Dumnezeu lui Iov, ai poruncit tu dimineții? Ia uzi, Dumnezeu poruncește dimineții și spune, vezi, la ora 6 și 9 minute, soarele trebuie să răsară. Ai arătat zorilor locul lor, ca să apuce capetele pământului, să scuture pe cei răi de pe el. Ca pământul să se schimbe, ca lutul pe care se pune o pecete și toate lucrurile să se arate îmbrăcate ca în haina lor adevărate. Pentru ca cei răi să fie lipsiți de lumina lor și brațul care se ridică să fie zdrobit. Ai pătruns tu până la izvoarele mării sau te-ai plimbat tu prin fundurile adâncului? Și acum eu ce să zic? Că toate întrebările astea pentru eu vă încheiau. N-ai ce să zic. Îl întreabă Dumnezeu pe Iov, ai fost tu în fundurile adâncului? Știți ce adâncime are cea mai adâncă mare, cea mai adâncă ocean? 11 km. Păi, 11 km în jos, asta e enorm. Cum să ajungă un om acolo? Niciodată nu cineva vreodată. Niciun submarin n-are șansă să ajungă până acolo. Pentru că presiunea așa de mare care exploda orice submarin. Și Dumnezeu îl întreabă, ai ajuns tu până acolo? Toate acestea, dragi frați și surori, toate aceste lucruri pe care Dumnezeu îi le spune lui Iov, e ca să-i arate că e ceea ce vorbesc ei zero. Dumnezeu este atât de mare. El a creat și ziua și noaptea. El a făcut și avem scris la începutul Bibliei, cei care ați început să citiți Biblia. Avem scris cum Dumnezeu a zis să fie lumină. Și a fost lumină. Dumnezeu care a creat pământul. Dumnezeu care a creat copacii, iarba pe câmp. Dumnezeu care a creat păsările, peștii. Dumnezeu care a creat animalele. Dumnezeu care a creat pe om. Și apoi Dumnezeu care a creat pe femeie. Dumnezeu care la început a făcut familia. El a făcut toate lucrurile. Unde eram noi atunci? Unde eram noi în urmă cu vreo 6.000 de ani? Că după Sfânta Scriptură cam atât ar fi, vreo 6.000 de ani de la începutul lumii. Unde am fost noi atunci? Că fiecare dintre noi are numai câțiva ani.
Unde am fost noi atunci? Și spun lucrul acesta, dragi frați și surori, ca să vedem ce mare este Dumnezeu. Cred că ar trebui să ne fie teamă de Dumnezeu. Să îl percepem bine pe Dumnezeu. Pentru că dacă oamenii din lume zic ca o credință, zic cred în Dumnezeu și nu fac voia Lui pentru că nu-L cunosc. Că dacă ar cunoaște pe Dumnezeu cât este de mare, dacă ar ști pe Dumnezeu, le-ar fi teamă de Dumnezeu. Ar fi atât de citit. Ați putea să citiți acasă. Nici nu știu ce să mai citesc. Auzi, are ploaia, Tatăl? Cine cunoaște picăturile de rouă? Dumnezeu mă întreabă pe eu. Mă minunez când citesc. Are ploaia, Tatăl? Cine dă ploaie? Cine o zis că să ploaie? Dumnezeu. Asta suntem noi, suntem mici, suntem nimic înainte lui Dumnezeu. De aceea cred, așa cum Apostolul Pavel, atunci, în ziua aceea, la Atena, stătea de vorbă cu oamenii și le vorbea despre Dumnezeu Creatorul. Astăzi și fiecare dintre noi trebuie să recunoaștem că suntem creația lui Dumnezeu. Dumnezeu ne-a creat și vom da socoteală într-o zi de viața noastră. Oamenii, în general, au obiceiul să zică, e viața mea, fac ce vreau cu ea. Hai serios, e viața noastră. Dumnezeu ne dă viață și vom da socoteală de viața noastră. Vom da socoteală de ceea ce Dumnezeu ne-a dat în dar. Viața este un dar de la Dumnezeu. Și fiecare dintre noi vom da socoteală de ce am făcut cu viața noastră. Că nu o să întrebe Dumnezeu în ziua aceea, auzi, ce religie ai avut? Din ce biserică ai făcut parte? O să întrebe Dumnezeu ce ai făcut cu viața ta? Ți-am dat o viață. Ai mers în continuare pe calea aceea plină de păcat? O spus Domnul Iisus ucenicilor și oamenilor care erau acolo, nevoiți-vă să intrați pe poarta cea strâmtă. Că lată este poarta, lată este calea care duce la pierzare. Și mulți merg pe ea. Dar este îngustă calea care duce la viață și puțini sunt cei ce o află. Puțini află de ea. De ce nu află de ea? Că nu vin la adunare. Că atunci când mă opresc pe stradă și vreau să le zic ceva, zice, lasă-mă în pace cu prostia. De-aia nu află calea Domnului. Pentru că nu vor oameni. Nouă, dragi frați și surori, ne rămâne să alegem. Mergem pe cale largă, în continuare, până la pierzare, în iadul cel veșnic. Sau alegem să mergem pe calea îngustă cu Domnul Iisus până la viață. Să ne ajute Dumnezeu pe fiecare dintre noi. Să alegem bine. Pentru noi, pentru viețile noastre, pentru casele noastre. Și Dumnezeu să ne binecuvânteze pe fiecare parte, slăvit să fie Domnul. Amin. Dumnezeu să vă binecuvânteze. Cuvântul acesta să fie pentru noi o mățătură bună. Să luăm aminte și să urmăm pe Domnul, slăvit să fie Domnul. Haideți să continuăm să ascultăm un grupaj de cântare. Domnul să binecuvânteze pe frați. Amin. Amin.
bucurat și astăzi. De aceea merită Dumnezeu mulțumire. Amin? Haideți să stăm toți ridicați, să facem o rugăciune de mulțumire, să mulțumim Dumnezeu pentru timpul acesta binecuvântat, pentru că, încă o dată, sufletele noastre au fost adăpate. De fiecare dată când venim aici, sufletul nostru primește hrană, apă, pentru că să nu uităm că avem și un suflet. Că de trup nu uităm că stomacul ne zice în fiecare zi să mâncăm, dar sufletul nostru are nevoie de Dumnezeu să fie. De aceea mulțumim cu toții lui Dumnezeu. Dumnezeu să fie.